Quality, dați un mesaj la Iuliana sau la mine, nu știu, la Natalia, la cineva. Și noi vă așteptăm la intrare și vă invităm la ziua Iulianei. Deci suntem în Belec, la Ela Quality Resort, da? Cine e prin Turcia și e pe aproape, vă așteptăm, da? Aveți întrebări aici, că eu închid ochii și apăs așa, ca să răspundă până pe data de 14 în Turcia. Da, logic o aștept, vă dați seama cât de mult o aștept. În primul rând pentru că este pentru prima dată când cei din hotel știu că este ziua mea și, adică toată lumea care stă aici și care are chef o să sărbătorească ziua mea împreună cu mine. Ia să vedem, următoarea întrebare. Ce întrebare avem aici? Tăc. Ce zice? 17 ani, mie nu stă. Da, vă dați? Nu știu, eu nici de la 15 ani n-am simțit chestia asta că m-am crescut sau că sunt mai mare. La fel e și cu 17 ani, adică nu simt nicio diferență. Eu să știți că eu simt. De ce? Pentru că eu te-am cunoscut când... Eu te-am cunoscut când când aveai 12 ani, da? Și acum când o văd așa mare, sincer vine să plâng. Deci dacă mă uit la ea și văd cât de tare a crescut, pentru că eu pot să-mi dau seama că de la 12 ani până acum îți plac copiii. Da, îmi plac copiii, nu știu, mie să zic. Da, eu simt chestia asta, că ai crescut foarte tare. Și mă emoționez de fiecare dată. Cu fiecare an care trece. Hai să vedem ce întrebări. Uitați, mamă, dar câte întrebări sunt aici, hai, nu! Încă da. De ce? Nu știu, hai încă da. Dacă nu vreau să văd, eu vreau să pun așa, tâc, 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 tâc. Poți da follow contul meu de Instagram? Da, cu siguranță să dau follow după acest live. Hai, că închide ochii, hai. Hai. Apasă, hai. Ia să văd ce-ai pus. L-ai luat peleu cu tine? Nu, nu l-am luat. Dar apropo, aș fi vrut să-l iau, doar că am înțeles că în avion se lasă cu cățelul doar dacă are până la 5 kg. Și dacă are mai mult, trebuie să-l duci la cală. Da, și cam de asta nici eu nu pot să-l iau pe Marc nicăieri. Pentru că nu se poate și asta este. Hai, bagă. Întrebare surpriză! Sigur, oricum noi ne dorim foarte mult să avem cât mai curând un concert în România, dar nu depinde neapărat de noi. Să știți că până în România, pe 22 august, avem iar la Chișinău. Da. La City Mall în parcare. Da. La City Mall în parcare o să avem pe data de 22 august, așa că cei din România puteți să veniți și voi la concertul din Chișinău, pentru că nu avem nici cea mai mică idee când cei din România o să schimbe odată și odată legea, să putem să facem concerte normal, fără tot felul de teste și vaccinuri și tot așa mai departe. Ia să vedem, este cineva de pe live acum în Turcia? Da, ce parte de Turcia? Da, că așa fac întotdeauna. Crezi? Da. Ia întreb cine vine la concert și acolo vreo 30.000 de oameni. Eu. Dar de ce faceți așa? Am distribuit un Rainbow. Când ce vei face de ziua ta? O să sărbătoresc aici. O să mă trezesc dimineața, o să merg la plajă. Depinde, că după aia poate fi ziua ta și după aia, când îți faci tu ziua. Da. Îmi place BTS, dar noi am făcut un cover la piesa lor. Da, vai, deci, sincer, chestia asta cu BTS mie mi-a provocat sentimente triste, sincer, pentru că nu înțeleg de ce nu a înțeles nimeni că noi am făcut un cover la piesa aia și s-a dat atât de mult hate cât n-am putut să văd în viața mea. Pe mine foarte tare m-am amuzat. Da. Adică eram ceva genul, băleu. Eu am suferit puțin, să știi că nu venea să cred că poți fi catalogat așa pentru nimic, știi? Hei, Ana! Bună! Hei, Ana! Ia să vedem. De la... Da, mai mulți iubiți. Doar unul. Puteți să-l alegeți și voi, care vreți să fie iubitul meu. Poți să mai adaug în listă. Așa. Mi-a plăcut, Ana, alege întrebarea și...
fiecare dintre voi, să știți. Voi toți sunteți prietenii mei. Da. Am văzut. Unde ți-ai făcut dreadurile? Oh, Leo, nu mă mai întrebați nici Dresurile. Dresuri înseamnă ciorapi. Dreduri. Dreduri, vreau să zică. Mi le-am făcut la un salon care s-a închis fix în ziua în care eu m-am dus acolo să Care fac s-a dreduri. închis după... Da, nu, Era bune. foarte bun. Și... Bă, Leo, eu mi-am dorit foarte mult dreduri. Și încă îmi doresc, dar nu-mi doream din alea, măi, nu vreau lână în cap, nu vreau să arăt ca o oaie. Ca o... Nu-mi doream asta. Dar vreau să am niște dreduri drăguțe în cap. Vreau Eu, sincer, am sigură că o să iasă așa, Iuliane, dar n-am vrut să o întristez. Oricum mai dezamăgit. N-am vrut să-i stric vibe-ul. Dar nu știu cum. Nu poți. Nu merge? Nu putem să vă băgăm în live așa. Sigur o să te caut după acest live și o să-ți dau. Neapărat. Mai alege tu, că eu nu nimeresc întrebări bune. De ce nu faci o piesă în rusă? Probabil o să fac în curând o piesă și în rusă. O să facem în curând și o piesă în rusă și o piesă în engleză, așa că... În toate limbile posibile și imposibile, promis. Unde e Leo? Te ador. Leo este acasă, în Republica Moldova, se relaxează. Da, foarte tare se mai Se relaxează. relaxează și își bate joc de bunica Iulianei. El se distrează. Lui nu este plictisitor. Deloc. Ai vrea să-ți faci un tatuaj? Ce tatuaj? Un tatuaj, întreabă cineva. Dacă aș vrea? Da. Da, eu mi-am dorit anul ăsta de ziua mea să-mi fac un tatuaj. Și de ce nu faci? Pentru că toată lumea spune împotriva mea și zice nu și mă pune pe gânduri. Cine e toată lumea? Și a zis că de ce să fiu numerotată, că eu vreau cu numărul ăla. Am înțeles. Dar oricum o să mi-l fac la 18 ani. Dar nu o să zic, nu o să mai zic la nimeni. Când o să simt dorința aia mare, o să mă duc și o să mi-l fac și nu o să mai întreb pe De nimeni. fapt, nu simte dorința aia. Deci nu simte dorința aia mare să-și facă un tatuaj. Că dacă simțea dorința aia mare, își făcea până acum. Faci un tatuaj cu generația Z. Nu știu idee. Dar cu 10 lei e cel mai bine. 10 și înăuntru, nu? Nu asculta Gura Lumii, drăguțo. Lumea, când am zis de tatuaj și de Gura Lumii, vorbeam despre familia mea. Adică ce? Ar vrea să nu ascult. E ca și cum nu ți-ai Dar, ascultat părinții. nu așa? Da. Tata te aude. Cine a găsit? Da, unde e el? Stai acolo. Da. Ok. Bine, prieteni, noi vă pupăm pe toți. Așteptați vloguri noi care o să fie foarte mișto. Vă pupăm pe toți și pe data viitoare. Și intrați de seară, că o să mai facă... Asking, we're from California.